meu, semnul acela de circulație nu l-ați văzut? L-am văzut, dar eu nu staționam. Eu doar am oprit ca să-l iau pe tovarăș și mă dai ce. Vă salut să trăiți. Dumneavoastră de cât timp aveți carne de conducere? Dar ce relevant are? Relevant. Mă rog, în fine. Ce semn de circulație e acela? Staționare interzisă. Am înțeles. Pe asta vă întrebam de cât timp aveți carnet, că de fapt ăla este semnul de oprire interzisă, domnule. Hai la... Semnul de oprire interzisă? Exact. Bine, atunci recunosc, staționam. Și ca să staționați, nu trebuia să opriți? Dumneavoastră aveați chef de un debate filozofic și m-ați găsit pe mine sau care? Băi, Doriane, să mă arăt ca pușcărie, că dracu mai țin mă supărarea asta cu noi. În primul rând, vă rog frumos să păstrăm o anumită doză de respect, da? Îmi vorbiți cu domnul agent, că și eu v-am vorbit cu dumneavoastră. În al doilea rând, Bă, v-am zis că nu vreau să vă mai văd niciodată, că mi-ați distrus viața, efectiv, m-ați băgat numai în delere și sunteți ultimii proști, a? Am ales o altă cale, mă, calea legii. Atunci iertați-mă, domnul agent, că întreb și așa ca opinia publică. Dar de când dă poliția locală amenzi de circulație? că există anumite infracțiuni care intră sub incidența poliției locale, da? Deci poliția locală poate să dea amenzi de circulație. Exact. Păi da, dar eu nu circulam, eu staționam. Bă, Doriane, hai să mai detenționăm așa atmosfera. Vrei să zic un ban cu polițiști? Da, mă, ia zi. L-am uitat. Zi, mă, bancu. Să moară ce-am pe casă, dacă mai știu. Zi, mă, bancu, mă! De câți polițiști este nevoie ca să-și rupeze un bec? Nu știu, de câți? Dau unul singur, să moară familia mea, că-i creier, să descurcă în orice situație, pe-l facem pe el un bec, imediat îl șurubează. Bun. Așteptați aici, da? Și curajos rău de tot. Hai mă, tu te-ai